Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom vorbi despre ocara, adică despre pulpa de soia, cea care rămâne de la laptele de soia, pentru că multe persoane m-au întrebat cum se pregătește această ocara și ce rețete se pot face din ea. Astăzi vom vorbi despre despre pulpa de soia. Poate că mulți dintre dumneavoastră știți că atunci când facem laptele de soia, punem soia la hidratat într-un loc răcoros pentru minim 12 ore și pentru maxim 48 de ore, iar atunci când o hidratăm mai mult, trebuie să schimbăm apa la interval de 8 ore. Apoi o spălăm foarte bine și o putem folosi făcând lapte. Din lapte putem face brânză de soia și din brânza de soia putem face foarte multe preparate. Soia este un aliment foarte versatil în bucătăria vegană în mod special și chiar și în cea vegetariană și de post. Această plantă pentru mine este o minune, pentru că din ea se pot face foarte multe preparate și poate înlocui nu doar laptele, nu doar lactatele, așa cum mulți știm, laptele, brânza, ci poate înlocui și carnea. Deci după ce facem laptele de soia, o să vă las sus în dreapta și în descriere rețetă de lapte de soia și de brânză de tofu. Pentru cei care nu știți, să o faceți. Deci după ce facem laptele, ceea ce rămâne după stoarcerea laptelui este această pulpă de soia, această ocara, cum se mai numește. Această ocara mi-a rămas de la 500 de grame de boabe de soia hidratate și am aici aproximativ 1 kg 200 de pulpă de soia, pe care am pus-o într-un bol și am pus peste ea apă, aceeași cantitate. Deci pentru că eu am avut ocara în acest bol, am pus exact un bol din acesta cu apă. Dar puteți cântări ocara și puneți sau puteți cântări chiar cu o cană. Puneți o cană de ocara, o cană de apă. Depinde cât de multă pulpă de soia aveți. Deci cantitatea de apă trebuie să fie egală cu cea de ocara. Amestecăm, puteți pune chiar și o linguriță de sare, dacă doriți, dar dacă nu puteți să o lăsați așa, nu este nicio problemă. Și vom pune această compoziție într-o tavă de aragaz, pregătită cu hârtie de copt. Eu am folosit o tavă din aceasta dreptunghiulară. Această pulpă de soia se poate pregăti și pe aragaz, într-o oală antiaderentă sau cu fundul mai gros, dar trebuie amestecat în continuu și mi se pare mult mai simplu la cuptor. Am preîncălzit cuptorul la 180 de grade, eu am cuptor electric pe care l-am preîncălzit sus și jos și am pus această tavă pentru 35-40 de minute în cuptor. Apoi am lăsat-o să se răcească și o puteți păstra la frigider până la 3 zile, și la congelator câteva săptămâni, dar recomandarea mea este să o faceți atunci, pentru că la congelator, după cum bine știți, mai prinde gust și de alte alimente și își schimbă gustul. Cu această pulpă de soia pregătită așa puteți prepara sarmale, biscuiți, pate, burgeri, ardei umpluți, chiftele. Deci este foarte versatilă, așa cum am spus, și sper cât de curând să postez și rețete cu această pulpă de soia. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!